Vă salut! Astăzi o să fac un acumulator pentru un acordeon Roland, modelul FR-3x. O să încep cu fixarea bateriei, să nu se miște, ca să pot să sudez. Punerea BMS-ului, punerea un cablu de încărcare a bateriei și un cablu pentru a se duce în mufa acordeonului. O să mai pun și un indicator LED pentru a vedea clientul ce voltaj are și când să încarce bateria.